Bună, dragii mei prieteni, și bine v-am găsit la o nouă rețetă. Astăzi vreau să vă fac un aluat foarte tradițional românilor noștri, și anume un aluat de papanași cu brânză dulce. Și vom începe prin a pune într-un bol 500 de grame de brânză de vacă, stoarsă foarte bine de zeamă. Ingredientele pentru toate vi le las în listă. Acum punem sare pentru gust. Vom pune 2 ouă întregi peste brânză. Punem 100 de grame de zahăr. Eu am brun, dar puteți pune și alb, foarte bine. Punem 2 vanilii, 2 pachete, coajă rasă de la lămâie și portocală și făină cât cuprinde. Acum amestec foarte bine ingredientele din bol, după care adaug făină puțin câte puțin și frământăm cu mâna un aluat consistent. Amestecăm. Până încorporăm foarte bine zahărul. Acum voi pune o linguriță de bicarbonat de sodiu și jumătate de lămâie stoarsă. Amestecăm foarte bine și punem direct peste brânză. Și incorporăm bicarbonatul. Acum adăugăm din făină, puțin câte puțin, și incorporăm. Acum voi frământa cu mâna. Mai adăugăm făină. Doar atât cât are nevoie, până facem un aluat, ca și pentru gogoși. Spuneți-mi în comentarii de unde mă urmăriți. Dacă aveți brânză cu mai mult lichid, adăugați mai multă făină. De aceea trebuie să avem o brânză cât se poate de slabă și fără lichid. Depinde și de mărimea ouălor. Dacă sunt mai mari, atunci mai trebuie făină adăugată. Vă las exact cât am folosit eu. Eu am avut 2 mari, mărimea L, și de aceea am avut nevoie de mai multă făină. Am tapetat o tavă cu hârtie de cop unde voi pune papanașii. Aici avem o jumătate de litru de ulei într-o oală în care vom prăji papanașii. Mai adăugăm puțină făină. Colesc aluatul pe masa de lucru și mai frământ foarte puțin. Și voi frământa până când am un aluat pe care îl voi împărți biluțe. Lăsăm aluatul să se odihnească puțin pentru circa 15-20 de minute. După aceea modelăm bilele pentru papanași. Aluatul nostru arată așa. Este foarte bun. Și acum îl voi pune să se odihnească pentru 15-20 de minute. După care vom face biluțele noastre pentru papanași. Ne vedem în curând. Dragii mei, aluatul s-a odihnit. Acum îl vom porționa. Punem pe masă cu puțină făină. Avem și o tavă unde le vom pune, tapetată cu hârtie de cop. Golim aluatul.
Facem un sul și împărțim. Acum împărțim. În bucăți mai mici. Dacă vreți, puteți să-l cântăriți. Așa, aproximativ de dimensiunea unui ou mai mare. Eu nu le cântăresc, dar puteți să le cântăriți dacă vreți să le faceți mai perfecte. Este suficient și așa. Ne ajutăm și de puțină făină la nevoie, pentru că este puțin lipicios. Le formăm rotunde și le punem pe toate deoparte. Acum formăm și partea deasupra, biluțele mai micuțe. Eu am făcut 9 bucăți mari și 9 bucăți mici. Trebuie să aibă în jur de 20, 22, 25 de grame bucata. Și cea mică în jur de 10 grame, 20 maxim. Maxim 20 de grame, nu mai mult. Acum cu puțină făină pe masă vom modela papanașii. Luăm o bucată și vom face o gaură în mijloc. Și vom pune hârtie de copt până când îi terminăm pe toți de modelat. Și tot așa până îi facem pe toți. Eu am 9 bucăți. Acum facem și pe ultimul. Vedeți că e o rețetă foarte rapidă. Facem și biluțele mici, cât se poate de rotunde. Încingem uleiul și le vom prăji în baie de ulei. Pe ambele părți, foarte bine, până se rumenesc. Am făcut și ultima biluță. Le punem deoparte până încingem uleiul. Și așa arată minunații noștri papanași. Super rețetă, foarte delicios și foarte tradițional. Ca și decor vom avea nevoie de smântână și dulceață după alegere. Ce preferați, asta folosiți. Și acum vom încinge uleiul și îi vom pune la prăjit. Uleiul s-a încins și acum vom pune papanașii noștri direct în uleiul încins. Așa arată foarte bine. Și vom întoarce de 2-3 ori până sunt foarte bine prăjiți.
Dragii mei, papanașii s-au prăjit. Așa că îi vom scoate cu atenție, să nu ne ardem. Îi voi scoate pe șervețel. Așa arată. S-au prăjit foarte, foarte bine. Trebuie să fie foarte bine rumeniți, să nu fie crud înăuntru. Și punem următorii papanași la prăjit. Scoatem și biluțele. Așa arată minunații noștri papanași, super! Și așa vom face cu toți până când îi voi termina de prăjit. Am prăjit papanașii, așa arată, și biluțele, și toate sunt în regulă. Acum să vă fac și unul, să vedeți unul făcut gata. Vom pune smântână deasupra, peste tot. Încercați rețeta. Acum pun o biluță în mijloc. Punem puțină smântână. Un moț de smântână și dulceață. Eu am dulceață de cireșe, de fructe de pădure combinată. Și acum punem dulceața. Și așa arată minunații noștri papanași. Și așa îi voi umple pe toți. Acum se gust să văd, să vă spun și cum sunt. Sunt crocanți la exterior și foarte buni în interior, aerați. Foarte, foarte buni. Cei mai delicioși papanași. Rețeta noastră cea mai bună, tradițională, românească. Încercați rețeta, dacă n-ați mai făcut de mult, faceți din nou. Urmăriți video de la început până la sfârșit pentru a vedea pas cu pas cum am făcut eu. Vă mulțumesc că ați fost cu mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!